cel de cum. Și tu ridici piciorul așa tare. Și acum te învârți, dai mâna în partea așa. Și acum mergi. Așa. La operă vă duc. Și acum vii la partea asta, ciulul. Oh! Lasă așa pe spate. Și acum așa, să ridici piciorul sus. Bravo! Tu stai acolo. Bravo, prințesa lui mami. Și acum vii să te învăț așa. Și acum facem balerina asta, piciorul sus. Și acum așa pe spate. Uite aici, la spate. Și acum mâinile sus. Și acum așa. Hai, cred că ne-a venit la mâini. Hai că te face toate cel mai tare dansator. Acum sus. Au pasat. Ui! Bravo, bravo. Ui! Bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo.